Barea, fostul goalkeeper al Rapidului și al formațiilor portugheze, Maritimo Funchal, și îl vedem acum pe Bugema! Gol! Damian Bugema, execuție de clasă a francezului de origine algeriană, formidabil cum Bugema a știut să profite de această eroare făcută de unul dintre fundașii centrali ai gazdelor. Bugema n-a ratat singur cu portarul Velhuizen, totul a plecat de la degajarea lui Pesania. Iată, în duel această fază cu Van Aanholt, Bugema, după ce Doré luptase pentru minge cu Van der Heyden. Excelent, Damian Bugema nu s-a pierdut acolo și a trimis năpraznic sub transversală. Petrolul conduce în Olanda. Poate a sosit vremea să se împlinească